Singurătatea, ca orice stare emoțională, este fizică, la fel de mult ca și mentală. La urma urmei, suntem ființe întrupate. Oamenii singuri resimt frigul fizic mai intens. Caută căldura unei băuturi calde sau a unui duș fierbinte. Singurătatea este un semnal, la fel ca foamea, setea sau durerea. Doare pentru că trebuie să doară. Altfel nu am luat-o în serios. Singurătatea doare sufletește și fizic cu o intensitate pe care puțini o anticipează. Și când doare atât, e greu să nu te întrebi. E un semnal de alarmă sau este o pedeapsă? Este ceva ce trebuie ascultat sau ceva ce trebuie îndurat? Răspunsul la această întrebare s-a schimbat radical în ultimii 30 de ani și tot ce credem că știm despre singurătate, că e veche de când lumea, că ține de firea omului sau că unii sunt pur și simplu construiți pentru ea, s-a dovedit a fi în mare parte greșit. Dovada că ceva s-a schimbat fundamental vine din locuri neașteptate. Una dintre cele mai mari reviste din lume, The Economist, a denumit-o lepra secolului 21. Iar acum câțiva ani, în Regatul Unit s-a înființat pentru prima oară în istorie un minister al singurătății. Și nu pentru că singurătatea ar fi apărut brusc în Anglia în 2018, ci pentru că a devenit o problemă de sănătate publică prea mare ca să fie ignorată. Astăzi îți voi demonstra de ce singurătatea pe care o cunoaștem noi, această senzație specifică de a fi separat de lume, de a nu aparține și de a fi prezent și totuși absent, nu a existat înainte de secolul XIX. Și împreună vom încerca să înțelegem cum a apărut, cum arată în prezent și ce înseamnă ea pentru noi azi. Ești la A Trăi ca și cum ai ști. Un podcast care pune alături psihologia de artă, literatură și poezie pentru a te ajuta să te înțelegi mai bine, mai ales în a doua jumătate a vieții. Înainte să urmărim de unde vine și cum a apărut, merită să ne oprim o clipă la ce este singurătatea, pentru că intuiția comună despre ea e adesea mai simplă decât experiența reală. Când spui că te simți singur, ce vrei de fapt să exprimi? Că nu e nimeni fizic în jurul tău sau că relațiile pe care le ai nu te umplu emoțional, că ceva esențial lipsește din ele. Distincția e importantă, pentru că singurătatea nu stă în absența oamenilor din jur, ci în absența unei conexiuni reale cu ei. Poți fi la o petrecere alături de oameni care te cunosc de ani de zile și să simți că lipsește o legătură fundamentală. Singurătatea este, în termenii cercetătorilor care au studiat-o, o izolare socială percepută, ceea ce înseamnă că nu contează numărul de contacte sociale, ci calitatea conexiunii pe care o simți. Cel mai bun mod de a înțelege această distincție e să privim câteva cazuri concrete. Regina Victoria și-a pierdut soțul când el avea 42 de ani. După moartea lui Albert în 1861, ea purta peste tot fotografia lui și păstra cu el o relație continuă, negându-i într-un fel dispariția. Se povestește că scotea fotografia din buzunar și îi arăta priveliștile pe care le admira sau pe care le văzuseră împreună cândva. Regina era înconjurată de o suită întreagă. Oamenii nu îi lipseau, dar îi lipsea el, cu vocea lui, cu felul lui de a privi un peisaj. Povestea ei mi-a amintit de ce scria Ana Blandiana după moartea soțului, în colecția de poeme Variațiuni pe o temă dată. Și citez: Dacă am avea microfoane prin casă, ascultătorii m-ar considera cu siguranță nebună, în timp ce m-ar înregistra vorbind cu tine despre tot felul de lucruri, cerându-ți părerea, povestindu-ți întâmplări, spunându-ți te iubesc, așa, la prezent, și noapte bună, înainte de a stinge lumina. Singurătatea și intensitatea durerii pe care o provoacă sunt, deci, ale tuturor, ale reginelor și ale poetelor deopotrivă. Uite, poeta Silvia Plath nota cum, la facultate, când prietena ei cea mai bună a plecat brusc, s-a simțit extrem de însingurată
și punea asta pe seama dispariției vieții lor împreună. Practic, deplângea ritualurile mici pe care le împărtășeau, lucrurile banale, cum ar fi cu cine speli șosetele sau cu cine faci biscuiții sau cu cine petreci pur și simplu o după-amiază liberă. Iar când prietena ei a plecat, ceasul din cameră a încetat să se audă ca o bătaie de inimă, scrie ea, și a început să ticăie malițios. Același obiect semnala acum existența într-o altă lume. Bine, bine, vei spune, e utilă privirea asta atentă asupra ceea ce înseamnă singurătatea cu adevărat. Dar cum ajungem la ideea că ea ar fi o invenție modernă? Mi-ar fi plăcut să spun că e ideea mea, dar ea este susținută de o cercetătoare cu o meserie extrem de interesantă. Faye Bound Alberti este istoric al emoțiilor la Universitatea din New York și în 2019 a publicat o carte excepțională numită A Biography of Loneliness, prima carte scrisă vreodată despre istoria singurătății ca emoție. Teza ei e foarte interesantă și la prima vedere greu de acceptat. Singurătatea în forma în care o cunoaștem azi, ca deconectare între relațiile pe care le avem și cele de care avem nevoie, nu a existat mereu. Ea este o invenție modernă, cu o vechime de aproximativ 200 de ani. Ea argumentează că înainte de 1800, cuvântul loneliness aproape că nu apărea în limba engleză. Când apărea, însemna același lucru cu oneliness, starea fizică neutră de a fi singur, unu, singur. Era o stare care nu se asocia cu o suferință sau cu o lipsă emoțională. Și în scrierile vremii se foloseau expresii precum locurile sunt singuratice, copacii, munții sunt singuratici. Chiar poetul Wordsworth rătăcea singur ca un nor, lonely as a cloud, pentru că era solitar, pur și simplu, nu pentru că suferea de singurătatea aceasta cu care suntem noi familiarizați. Ei, cum a apărut atunci singurătatea modernă? Ce s-a schimbat în ultimele 200 de ani încât această experiență, pe care tu și eu o cunoaștem atât de bine, să devină una dintre marile încercări ale vieții umane? Asta explorăm în prima parte a podcastului. Iată ce scrie Alberti în cartea ei. Dacă singurătatea, în sensul în care o cunoaștem ca experiență emoțională dureroasă, este o invenție a ultimilor 200 de ani, atunci ea nu este o constantă a naturii umane, ci un produs al unui anumit tip de lume și al unor condiții istorice specifice. Ce înseamnă asta? Cauze care pot fi înțelese? Ei bine, da. Alberti argumentează că singurătatea modernă s-a născut dintr-o pierdere care nu a fost niciodată pe deplin recunoscută. Pierderea structurii de sens, care altădată umplea spațiul dintre oameni. Atâta timp cât Dumnezeu era acolo, ca o prezență reală și neîndoielnică, nu puteai fi cu adevărat singur. Aparțineai unui plan mai mare, chiar dacă nu îl înțelegeai în întregime. Subiectul acesta, legat de lumea cu sens și cosmogonie, l-am prezentat și în episodul meu din Camera Membrilor. Se numește Oracolul din Delphi ca terapeut și pe care îl poți asculta dacă ești curios despre rădăcinile antice ale psihoterapiei moderne. Revin la subiectul nostru. Alberti scrie în prefața cărții ei un exemplu pe care trebuie să-l citez. Un călugăr medieval, retras și singur, dar locuind un univers mental în care Dumnezeu este mereu prezent, nu va trăi același sentiment de abandon și lipsă ca o persoană fără acest cadru narrativ. Și ne dă un exemplu foarte interesant al unui om obișnuit din secolul XVIII, care ilustrează exact această diferență. Thomas Turner era un negustor care avea un mic magazin într-o zonă rurală din Sussex, Anglia. La 35 de ani, el a început să țină un jurnal în care nota aproape zilnic mai tot ce îi se întâmpla. Adică activitatea comercială, relațiile sociale, cum participa la viața religioasă, dar nota și alte lucruri, cum ar fi consumul de alcool, jocurile de noroc sau conflictele personale și reflexiile morale. Ei, și acest jurnal este o sursă de studiu extraordinară pentru istorici. Alberti, bineînțeles, l-a citit prin lupa sa
și a descoperit cum se raporta Thomas la singurătate, ca un om obișnuit, nu ca vreun intelectual sau aristocrat privilegiat. El a suferit mult și a consemnat suferința cu fidelitate în paginile jurnalului său. Și totuși singurătatea lui era însoțită de certitudinea că există o providență care ordonează totul. Deși suferă extrem de mult din cauza loviturilor vieții, de exemplu în 1761 îi mor soția și copilul, el nu simte acea dezorientare specifică pe care noi o numim singurătate existențială. Cumva, din acel jurnal se vede că locul lui în lume era cumva garantat de o autoritate externă, dar asta evident nu micșora sau anula în vreun fel doliul lui profund după cei dragi. Și de la Turner la ceea ce simțim noi azi este o distanță de câteva generații. Dar în acest spațiu temporal s-au așezat straturi întregi de schimbare socială, culturală. Alberti arată cum industrializarea, urbanizarea, migrația forței de muncă spre orașe, în paralel cu declinul certitudinilor religioase și cu ascensiunea individualismului, e bine, toate acestea apar simultan în același secol și lasă individul modern față în față cu sine însuși, fără o rețea de sens care altădată umplea acest spațiu gol. Și ea scrie așa în prefața cărții și citez: singurătatea prosperă acolo unde există un decalaj între individ și lume. Un decalaj caracteristic neoliberalismului, dar care nu este o parte inevitabilă a condiției umane. Mai mult decât schimbările sociale, ea observă și schimbările din limbaj. Limbajul despre singurătate a apărut în engleză exact în același moment în care, pe plan cultural, apăreau Kierkegaard, Marx și Emil Durkheim, niște intelectuali a căror schimbare de perspectivă a permis formularea întrebării: cum trăiești ca individ singur în lume? Pentru că înainte, această întrebare nu se punea în termeni existențiali, ci în termeni religioși sau comunitari, iar acei termeni aveau deja răspunsuri formulate. Nu exista încă acea senzație că eu, ca individ, sunt total separat de lume și trebuie să-mi construiesc singur sensul existenței mele. Și emoțiile și angoasele existențiale se reflectă ulterior în artă. Romanul modern, ca formă literară, apare și se impune în același secol în care apare singurătatea ca emoție. Și nu e o coincidență, ne spune Alberti, pentru că romanul este forma literară a individului care se confruntă cu propria interioritate în relația cu o lume de care se simte desprins sau înstrăinat. Eroii singuri ai romanului victorian sunt dovada unui tip nou de experiență umană, experiența psihologică a singurătății, care nu avusese o formă literară până atunci. Citez: pentru prima dată, literatura abundă de oameni singuri, eroine singuratice în ficțiunea victoriană, de la Villette a lui Charlotte Brontë din 1853 până la Tess d'Urberville a lui Thomas Hardy în 1892. Operele lui Charles Dickens arată și ele diverse modele de singurătate, mai ales la copii, plasați într-o lume crudă și neprietenoasă. Pip din Marile Speranțe, de pildă, sau Oliver din Oliver Twist. Dickens și Hardy reflectau în operele lor felul în care ceva se schimbase fundamental în felul în care oamenii se raportau la locul lor în lume. Pip, Oliver, Tess, toți sunt oameni care suferă, dar suferă într-un mod nou. Știu că sunt singuri și nu înțeleg de ce. Practic nu mai există o ordine care să le explice sau să le garanteze locul în univers. Și ceea ce simțeau era clar o experiență care nu avusese încă un nume și tocmai de aceea scriitorii au început să o pună în cuvinte, în romane. Încă un lucru pe care vreau neapărat să ți-l împărtășesc din cartea lui Alberti, un aspect care ne reamintește de reflectarea emoțiilor în corp. În prefața cărții ea scrie așa, și citez: am fost obsedată în timp ce scriam această carte
de partea pur fizică, corporală a singurătății, de felul în care un sentiment de lipsă poate face pântecele să se simtă atât de gol. Singurătatea, ca orice stare emoțională, este fizică, la fel de mult ca și mentală. La urma urmei, suntem ființe întrupate, ale căror lumi sunt definite nu doar prin izolare, ci și prin sistemele noastre de credințe și relațiile noastre cu ceilalți. Obiecte, animale, oameni. Am încheiat citatul. Și eu cred că și tu recunoști asta. Faptul că singurătatea nu stă doar în gând, ci că se simte clar în corp. Oamenii singuri resimt frigul fizic mai intens. Caută căldura unei băuturi calde sau a unui duș fierbinte. Devin mai atașați de obiecte, vor să le atingă mai mult. Ceasul, despre care scria poeta Sylvia Plath, care ticăie malițios, nu e o figură de stil. E o descriere exactă a felului în care un corp singur percepe lumea altfel decât un corp conectat. Același obiect, alt corp, altă lume. De aceea, exercițiile pur mentale pentru a reduce impactul singurătății funcționează destul de puțin. Practic, nu poți gândi ieșirea dintr-o experiență care este și în stomac, și în piele, și în mușchi, și în felul în care auzi un ceas noaptea. Când am citit prima oară acest pasaj din Alberti, mi-am amintit de ceva pe care l-am observat și eu la pacienți sau cunoscuți care sunt afectați de singurătate. Într-adevăr, oamenii care traversau perioade lungi de singurătate nu sufereau doar emoțional. Vezi cu ochiul liber că se plâng de frig, de insomnii, de un fel de oboseală care nu trece nici dacă pleacă în weekend sau în vacanță ca să-și încarce bateriile. Este ca și cum corpul știe ceva ce mintea încă nu reușește să pună în cuvinte. Și de la această întrebare, de ce singurătatea doare fizic și ce face ea în corp, am pornit și mă voi ocupa în continuare căutând un răspuns. Pentru a înțelege mai bine cum se reflectă singurătatea în corp, am să-ți prezint un psiholog despre care nu am mai vorbit până acum pe canalul Psihologia Vieții după 50. John Cacioppo a fost profesor la University of Chicago și a fost foarte curios despre felul în care relațiile sociale influențează creierul și corpul. De altfel, el a și fondat domeniul numit neuroștiința socială. Și treptat, pe parcursul carierei lui, interesul i s-a îndreptat către singurătate. Și a studiat tot timp de 30 de ani, încercând să înțeleagă de ce singurătatea doare fizic și de ce, uneori, poate fi letală. Dacă ar fi să reții într-o frază cheie munca lui Cacioppo în acest domeniu, cred că aceasta este. Singurătatea este un semnal, la fel ca foamea, setea sau durerea. Teza lui este că singurătatea este în esență un semnal de alarmă. Suntem o specie care nu a supraviețuit niciodată singură, avem nevoie de ceilalți pentru protecție, pentru hrană și pentru sens. Singurătatea a evoluat ca un mecanism care ne avertizează că ceva esențial lipsește din ecuație. La fel cum durerea fizică ne avertizează că ceva e în neregulă cu corpul nostru. Doare pentru că trebuie să doară, altfel nu am luat-o în serios. Asta schimbă fundamental raportul cu singurătatea, nu? Dacă durerea fizică nu e un defect al corpului, ci un mesager, atunci singurătatea nu e o problemă de personalitate, ci trebuie considerată de asemenea drept o informație valoroasă. Este mai folositor să ne întrebăm ce ne spune această stare decât să căutăm o cale de a o anestezia. Profesorul a subliniat că nu contează câți oameni ai în jur sau câte relații poți enumera într-un test de rețele sociale, ci dacă te simți la marginea lor, dacă simți că legăturile tale cu ceilalți sunt amenințate sau absente. De aceea există oameni cu o viață socială aparent bogată, care suferă de o singurătate profundă și oameni care trăiesc relativ retrași și nu o simt deloc așa. Și tot de aceea răspunsul cantitativ,
mai mulți prieteni înseamnă mai multe ieșiri și, mai multă conexiune, nu rezolvă mare lucru. Ceea ce contează este calitatea percepută a conexiunii, nu cifrele, cantitatea. Până aici lucrurile sunt destul de clare și merg pe o logică ușor de acceptat. Dar descoperirea lui Cacioppo, care este cea mai notabilă, este ceea ce el numea paradoxul singurătății cronice. Și vreau să-ți explic mecanismul cu atenție, pentru că este un fapt de care puțini oameni sunt conștienți. Iată ce a descoperit. Când singurătatea devine cronică, creierul intră într-o stare de hipervigilență față de amenințări sociale. Concret, asta înseamnă că persoana singură procesează semnalele sociale de respingere mai rapid decât o persoană care nu se simte așa. Cacioppo a măsurat această diferență în studii controlate și a observat că rapiditatea este la nivelul a câteva sute de milisecunde. Practic, creierul persoanei care se simte singură și care suferă din cauza asta, scanează permanent mediul social în căutarea pericolului și îl găsește, chiar și acolo unde nu există. De exemplu, pericolul poate fi o expresie facială neutră care este citită ca dezaprobare sau o tăcere care este citită ca respingere sau poate să fie o invitație care vine mai târziu față de cele primite de ceilalți și pe care omul o decriptează ca fiind indiferență. Nu sunt dorit. Nu sunt plăcut. Oamenii se feresc de mine și nu le pasă de mine. Și ca răspuns la toate aceste amenințări percepute, persoana se retrage și mai mult. Pentru că retragerea anticipatorie doare mai puțin decât respingerea reală. Nu mai merg la petrecere pentru că oricum nu mă dorește nimeni acolo. Ar fi un monolog interior imaginar pe acest scenariu. Problema e că prin retragere, persoana își confirmă exact izolarea de care se temea. Mecanismul care ar fi trebuit să o protejeze devine în timp mecanismul care o ține captivă. Tocmai când ai nevoie cel mai mult să intri sau să rămâi în contact cu altcineva, ceva în interiorul tău lucrează împotriva acestui lucru. Și o face atât de repede și atât de sub pragul conștiinței, încât voința singură nu poate să-l oprească. Totul se petrece inconștient, iar prin experimentele sale de neuropsihologie, Cacioppo a demonstrat asta cu cifre. Acesta este motivul pentru care le spun oamenilor cu care lucrez că singurătatea cronică nu se rezolvă prin efort de voință, pentru că mecanismul nu operează la nivelul la care voința are acces. Mai departe, Cacioppo a demonstrat și că singurătatea cronică perturbă somnul. Persoanele care suferă din cauza singurătății se trezesc mai frecvent în timpul nopții, ca și cum creierul refuză să își anunțe, să renunțe la starea de alertă socială, chiar și atunci când corpul doarme. Și, mai grav, a arătat că singurătatea cronică este asociată cu o creștere de 26% a riscului de mortalitate prematură. O cifră comparabilă cu cea asociată fumatului sau obezității. Cercetările de neuropsihologie au răsturnat înțelegerea singurătății, de la explicații simpliste de genul așa e temperamentul lui sau așa e firea lui mai introvertită, la seriozitatea cu care trebuie privită, ca o problemă de sănătate cu consecințe biologice reale și măsurabile. De asta să avem nevoie de un minister al singurătății? Pentru că, așa cum obezitatea și fumatul ucid, la fel și singurătatea crește riscul de mortalitate. Un ultim lucru din cercetarea profesorului pe care îl consider important pentru ceea ce discutăm în episodul de astăzi. Efectele singurătății cronice persistă dincolo de situația care le-a produs. De exemplu, dacă ai traversat un an de singurătate cronică și situația se rezolvă, efectele biologice și psihologice persistă încă 2 ani. Uimitor, nu? E ca și cum corpul ar fi încă în convalescență și, într-un anume sens, chiar este. Și simetric, beneficiile unei conexiuni reale persistă timp de 2 ani după ce acea conexiune s-a diminuat.
Deci singurătatea nu este ca un comutator, da? Este un proces cu inerție în ambele direcții, ceea ce înseamnă că atât intrarea în ea cât și ieșirea din ea necesită timp real. Și pentru că tot am vorbit despre cum măsoară cercetătorii singurătatea, când în 2018 guvernul britanic a înființat Ministerul Singurătății, a trebuit să răspundă la o întrebare practică. Cum identifici pe cineva care suferă cu adevărat? Răspunsul lor a fost un instrument, un chestionar la care a contribuit și Cacciopo și pe care l-au adoptat ca standard național, ca instrument de screening. L-am tradus în română și îl poți descărca gratuit. Linkul e în descriere. Durează câteva minute și îți arată în termeni concreți unde ești acum cu singurătatea. Până acum am folosit două tipuri de instrumente ca să înțelegem singurătatea. Alberti ne-a dat lupa istoriei. Singurătatea are o dată de naștere, are cauze și e produsul unui anumit tip de lume. Iar Cacciopo ne-a dat lupa neuropsihologiei. Singurătatea are un mecanism neurologic, operează în milisecunde și se măsoară în modificări biologice, de la cantitatea de cortizol până la calitatea somnului. Ambele sunt, evident, perspective din exterior, construite cu instrumentele științifice ale minții analitice. Ele sunt necesare și ne ajută să ne înțelegem mai bine. Dar există ceva pe care nicio definiție și nicio cercetare nu îl poate face, și anume să te pună în interiorul experienței, acolo unde singurătatea se simte. Asta e ceea ce face arta. Ne mijlocește un tip de recunoaștere care e altceva decât înțelegerea intelectuală. De aceea, am decis ca în această parte a episodului să folosesc câteva opere, care fiecare în felul ei înfățișează ce înseamnă să fii singur. Vom privi 3 tablouri ale pictorului american Edward Hopper, unul mai în detaliu și celălalt mai pe scurt. Vom citi un poem al Wisławei Szymborska, care surprinde singurătatea într-un moment acut. Și la final vom vorbi despre romanul Eu, care nu am cunoscut niciodată un bărbat, al scriitoarei și psihanalistei belgiene Jacqueline Harpman. O lucrare neobișnuită și tulburătoare despre singurătatea dusă la extrem. Să începem cu primul tablou. Edward Hopper a pictat Morning Sun în 1952, la 70 de ani, și a folosit-o ca model pe soția lui, Jo, așa cum o folosise pe toată durata căsătoriei lui din 1923 până la moartea sa în 1967. La momentul acestui tablou, ea avea 69 de ani. Și Hopper a transformat-o după cum obișnuia, conform propriei viziuni interioare. Dar nu o picta pe ea, ci picta orice femeie cu această stare emoțională. Tabloul se află la Columbus Museum of Art din Ohio și călătorește mult în întreaga lume, în Londra, Japonia, Mexic și așa mai departe. Și când nu e acolo, muzeul pune un poster mare în locul lui pentru că este un tablou pe care oamenii îl cer, vor să-l admire tot timpul. Și iată ce vezi în el. O femeie stă pe marginea unui pat, cu genunchii strânși la piept, în lumina dimineții. Poartă o rochie roz, subțire, ceva greu de definit, ca o îmbrăcăminte de zi sau de noapte, e evident un obiect de trecere, ca ea însăși. Brațele goale se sprijină ușor pe genunchii goi. Părul este strâns în coc și ea stă dreaptă și privește spre fereastră, dar pare că nu vede, nu se uită la ceva anume afară, ci privește pur și simplu spre lumină. Fereastra este enormă și lasă să intre un soare de dimineață cald care cade pe corpul ei, pe perete, pe pat, în unghiuri precise. Afară se văd ferestrele unui alt bloc, rânduri de ferestre identice, fiecare cu o potențială altă femeie singură, fiecare sugerând o altă dimineață care începe în izolare. Ochiul ei drept, singurul vizibil din unghiul în care noi ne aflăm, e descris de critici ca lipsit de expresie, ca și cum vede fără să privească și nu se vede tristețe în el și nici disperare. Este o stare neutră și tocmai de aceea neliniștitoare, starea de a fi prezent într-un loc și de a fi complet absent în același timp. Dimineața a venit, soarele e acolo și ea
Stă cu genunchii la piept și privește lumina fără să se miște spre ea. Am ales această imagine pentru că îmi ilustrează un tip specific de singurătate. Nu este o suferință acută, ci este o singurătate ca stare de fond. Seamănă cu aerul din cameră pe care nu-l observi până când nu-ți lipsește. După cum ați observat, femeia nu suferă vizibil, nu plânge, nu are o expresie care să ceară compasiune, ci doar stă în soarele dimineții cu genunchii la piept și uh, pare că e ceva ce a mai făcut de mai multe ori, că ține de o normalitate a ei. Și vreau să-ți împărtășesc și un detaliu din biografia uh, tabloului pe care îl găsesc important. Jo Hopper, cea care a pozat pentru soțul ei, era și ea pictoriță și ea a sacrificat o bună parte din cariera proprie pentru a gestiona cariera lui Edward. Ea era cea care negocia vânzările, se ocupa de partea administrativă, de a cataloga totul și el, în schimb, nu prea o susținea în partea ei artistică, chiar îi ridiculiza unor picturile și ocazional o împiedica să expună. Ei, odată ce știi asta, parcă o privește altfel pe femeia de pe marginea patului. Și nu știm exact dacă Hopper a pictat singurătatea în general sau dacă, fără să intenționeze sau tocmai pentru că venea și el din poveste, a pictat ceva din viață pe care îl trăiau amândoi în același apartament, fiecare singur în felul lui. Am mai ales un tablou tot din lucrările lui Hopper, se numește Automat și a fost pictat în 1927, cu 25 de ani înainte de Morning Sun. Singurătatea din el este de un alt fel. Este mai urbană, mai nocturnă și legată de un spațiu public rece. Vedem o femeie care stă singură la o masă de cafenea noaptea cu o ceașcă în față, are pălărie, ceea ce înseamnă că a venit din afară sau urmează să plece. Deci nu e o femeie acasă, ci una în tranzit, undeva între un loc și altul. Pe una din mâini și-a lăsat mănușa, iar pe cealaltă o mai are încă pusă și privește în jos, spre ceașcă sau spre masă sau poate spre nimic anume. Fereastra mare din spatele ei nu lasă să se vadă afară. Reflectă interiorul cafenelei ca o oglindă care întoarce spre privitor lumina din jur. Nu există ieșire vizuală sau un afară clar observabil, ci doar cafeneaua, masa, ceașca și această femeie care și-a scos neglijentă o mănușă și a uitat de cealaltă. Spațiu public, cafeneaua, lumina artificială, acestea sunt elementele singurătății urbane moderne pe care Alberti o descrie în cartea ei. Oameni care au migrat spre orașe, care nu mai aparțin unei comunități definite și care locuiesc printre străini, îndeplinind niște ritualuri solitare în niște locuri publice. Femeia nici nu ridică privirea pentru că știe că e singură și nu așteaptă pe nimeni și știe că nimeni nu așteaptă pe ea. Nighthawks din 1942 este cel mai cunoscut tablou al lui Hopper și poate tocmai de aceea cel peste care trecem cel mai ușor. Pentru că avem impresia că știm ce se întâmplă acolo. Dar să ne uităm mai cu atenție. Vedem un local de noapte undeva în New York la o oră greu de precizat. Restaurantul e văzut din stradă, printr-o fereastră curbă și enormă, ca un acvariu luminos în întunericul orașului. Și înăuntru sunt 4 oameni, un chelner în alb și 3 clienți la teșghea. 2 dintre clienți par a fi împreună, un bărbat și o femeie, probabil sunt un cuplu, iar al treilea stă cu spatele la privitor. Observăm că cei care formează cuplu nu se ating și nu se privesc. Fiecare este pierdut în altă parte cu gândul, iar femeia ține ceva mic în mână, poate un pachet de chibrituri, și bărbatul pare să fie cu totul absent față de momentul în care se află. Mai este și un om singur cu spatele la noi care nu are fața vizibilă. El e pur și simplu un anonim cu singurătatea lui specifică. Și ceea ce poate scapă la o primă vedere este că nu există ușă vizibilă. Localul nu are intrarea din perspectiva în care îl privești. Este un spațiu luminos la care nu poți ajunge, cu oameni înăuntru care nu știu că tu ești afară, iar distanța dintre tine și ei
pare de netrecut. Profesorul Cacciopo a descris singurătatea cronică ca pe o stare în care creierul vede distanță și respingere chiar și acolo unde nu există. Iar pictorul a pictat cu ani înainte exact acel sentiment, da? Lumea ca un loc în care nu ai acces, chiar și când ești aproape, chiar și când ești înăuntru. Acum, să trecem de la pictură la poezie. Există o poetă pe care o iubesc și la care revin mereu, Wisława Szymborska. Ea scrie cu o ironie blândă și cu o luciditate care iluminează stări interioare care sunt foarte greu de verbalizat. Când ai să asculți acest scurt poem, te rog să fii atent la un singur lucru, la contrastul dintre cine e omul din poem și ce face el în momentul acela. Szymborska arată în doar 12 versuri ceea ce nicio definiție nu poate arăta, și anume singurătatea acută, percepută din interior, în corpul unui om concret și într-un moment specific. S-a înapoiat. Nu a zis nimic. A fost însă clar că i s-a întâmplat ceva neplăcut. S-a culcat îmbrăcat. Capul sub pătură și-a băgat. Și-a îndoit genunchii. Are 40 de ani, dar nu acum. Este numai atât cât era în pântecele mamei, sub 7 pieliți, în întunericul protector. Mâine va ține o prelegere despre homeostazia în cosmonautica intergalactică. Deocamdată s-a chircit și a adormit. Acesta este poemul despre un om de 40 de ani care va ține a doua zi o prelegere despre homeostazia în cosmonautica intergalactică. O specialitate atât de elaborată încât nici nu o putem înțelege complet. Evident, este un adult funcțional, competent, probabil foarte respectat și a venit acasă, a tăcut și s-a culcat îmbrăcat și a băgat capul sub pătură. Corpul lui a luat decizia să se ruleze spre interior, sub 7 pieliți, în întunericul protector. Iată ce imagine exactă a singurătății acute creează poeta cu aceste cuvinte absolut banale. E o descriere precisă a ceea ce face corpul când ceva doare atât de mult încât singurul răspuns posibil e să devii cât mai mic, să reduci suprafața de contact cu lumea și să te întorci la forma în care existai înainte ca lumea să te poată atinge. Sub 7 pieliți, nu sub una sau două, ci 7, da? Atât de mult înveliș este necesar între tine și tot restul lumii atunci când ceva doare atât de tare. Și primul vers al poemului e atât de simplu. Iată cum sună. S-a înapoiat, nu a zis nimic. Acest nu a zis nimic este un indiciu foarte important. Este despre singurătatea care tace. Corpul știe exact ce s-a întâmplat, a înregistrat starea și are nevoie să se retragă, adică exact ce descria Alberti când spunea că singurătatea este dificil de citit pe corpul al cuiva, da? Pentru că îi lipsesc semnificantele vizibile ale altor emoții. Lacrimile tristeții sau crisparea furiei, toate, da, au forme recunoscute. Însă singurătatea este cu pătura trasă pe cap numai când ajungi acasă și când simți nevoia să strângi la piept genunchii. Contrastul din poem, prelegerea despre cosmonautica intergalactică în fața unui auditoriu și postura chircită sub pătură din prezent, este exact ce mă impresionează de fiecare dată când îl recitesc. Mi-aduce aminte de omul aflat la mijlocul vieții, cu o viață profesională serioasă, cu responsabilități, cu un loc bine definit în lume, care vine acasă după ceva ce nu poate fi spus și se face mic. Singurătatea aceasta coexistă cu competența. Tocmai de aceea e atât de greu de văzut din afară și de pus în cuvinte din interior. Acum de la poezie vreau să te duc spre un roman și o să fac asta cu o scurtă introducere.
Jacqueline Hartmann, romancieră și psihanalistă belgiană, a scris o carte care prezintă singurătatea într-o formă extremă. Prin construirea unui experiment imaginar, distopic, scritoarea ne provoacă să ne imaginăm ce rămâne dintr-o ființă umană când îi iei tot. Memoria, relațiile, sensul, chiar și timpul, și o lași doar cu propria conștiință. Romanul se numește Eu, care nu am cunoscut niciodată un bărbat și a apărut în 1995. Cartea a avut o viață scurtă. A dispărut din librării, dar a fost redescoperită în vremea COVID-ului. Apoi a explodat pe rețelele sociale și acum e tradusă în 27 de limbi, inclusiv în română. Hartmann a murit în 2012, fără să apuce să vadă această redescoperire a cărții ei. Și dacă nu ai citit romanul și vrei să o faci, te rog să sari peste această secțiune ca să nu îți stric plăcerea lecturii, pentru că voi povesti elemente de narațiune din roman. Premisa romanului e distopică. 40 de femei sunt închise într-un bunker subteran, sunt supravegheate de gardieni care nu le adresează niciun cuvânt, ci comunică cu ele prin lovituri de bici. Ele nu știu de ce sunt acolo și nici nu știu cât timp a trecut sau ce se află deasupra închisorii lor. Și printre ele este și o adolescentă care nu are un nume, îi se spune Micuța și este singura copilă, da? Singura care nu are nicio amintire din lumea de afară, pentru că a fost adusă acolo când era mică. Și într-o zi, când li se dădea mâncarea, s-a auzit o alarmă și gardienii au fugit. Și ușa rămâne deschisă, femeile ajung la chei și ies afară și se trezesc pe o câmpie pustie, fără oameni, fără urme ale vreunei civilizații și fără indicii despre cine și de ce le-au ținut prizoniere. Se pornesc să caute un semn de viață și, după ani de rătăcire pe o câmpie fără anotimpuri, descoperă doar alte buncăre subterane în care fusese răținuți prizonierii alți oameni, dar care muriseră închiși după plecarea gardienilor. Și pe parcurs, cele 40 de femei mor una câte una și naratoarea rămâne ultima, găsește un adăpost subteran și moare acolo singură, după ce și-a scris autobiografia, murind fără să fi întâlnit pe nimeni și fără să fi aflat vreodată de ce. Cele 39 de femei adulte din roman suferă singurătatea pe care o descrie Alberti, adică singurătatea produsă de pierderea oamenilor concreți cu care trăiseră, a vieții anterioare, a locurilor, a obișnuințelor, da? A unui întreg înainte, da? Pe care îl poartă în memorie și pe care lumea din jur nu îl mai oferă. Singurătatea lor, deși este devastatoare, este recognoscibilă. Da, este o formă a singurătății care apare când pierzi lumea în care te-ai format, când lumea aceea dispare și rămâi doar cu amintirile. Dar cu protagonista este altceva. Ea a crescut în cușca aceea, nu are amintiri din afară, nu are nimic de recuperat de dinainte și, spre deosebire de celelalte femei care suferă pentru că au pierdut o lume, ea descoperă treptat că suferința ei este de altă natură, este mai greu de localizat. Pe măsură ce tovarășele ei mor pe rând și ea rămâne ultima ființă conștientă dintr-o lume goală, ajunge la miezul cel mai pur al singurătății, absența unui martor. Îi lipsește cineva care să știe că ea există. Și răspunsul ei este să scrie, să lase o autobiografie pe care poate că nimeni nu o va citi, dar care confirmă că a existat cu adevărat. Scriind, spune ea, există. Și este în roman un scurt schimb de replici pe care am să-l citez. La ce folosește să vorbim despre asta? Nu va schimba nimic. Iată, tocmai prostia voastră. Ca și cum a vorbi ar trebui să servească doar la a produce evenimente. A vorbi înseamnă a exista.
A vorbi înseamnă a exista. Asta e tot ce face protagonista când scrie autobiografia la sfârșitul vieții ei. Scrie pentru că actul de a scrie este singurul mod în care poate confirma că a existat cu adevărat. Scrie pentru ea, pentru a lăsa o urmă. Citez. Câtă vreme foile acoperite de scrisul meu vor rămâne pe această masă, voi putea deveni o realitate în mintea cuiva. Apoi, totul se va șterge, sorii se vor stinge, iar eu voi dispărea asemenea universului. Și mai e ceva în roman pe care l-am găsit extrem de relevant pentru oamenii de după 50 de ani. Când femeile ies în sfârșit din cușca aceea și găsesc câmpia pustie de deasupra, se așteaptă la ceva. La lume, la oameni, la un afară care să aibă sens. Și ele găsesc spațiu, găsesc libertate fizică, se pot duce oriunde, dar libertatea aceasta este goală. Nu are structuri, nu are un scop care să le aștepte. E o lume care nu le confirmă că existența lor contează. Pe măsură ce mor una câte una și naratoarea rămâne singură, golul devine total. Și scriitoarea pune astfel vocea protagonistei. Eram tot atât de prizonieră în afara acestui pământ pustiu, pe cât fusesem în cușcă în primii mei ani. Asta rezonează cu ceea ce aud de la oamenii care se pensionează, ai căror copii au plecat de acasă sau care au pierdut un partener, care și-au pierdut structurile externe care dădeau sens și ritm vieții și au o libertate nou obținută, care se simte ca un câmp pustiu, în care direcția și scopul trebuie găsite din nou, de la zero. Romanul acesta gândește singurătatea până la capăt, în condiții absolut extreme și tocmai prin asta ne ajută să o recunoaștem și în formele ei mai mici, mai cotidiene, mai ale noastre. Ne apropiem de final și am început astăzi cu o metaforă din The Economist, singurătatea ca lepra a secolului 21. Am urmărit cum a apărut această emoție, în ce condiții istorice s-a format și ce face ea în corp și în creier și am privit-o prin ochii mai multor artiști care au redat-o mai precis decât o fac definițiile de manual. Și poate că undeva pe parcurs te-ai recunoscut, poate în femeia cu genunchii la piept care privește pe fereastră sau în omul din poem care se chircește sub pătură sau poate în protagonista din roman care scrie pentru ca cineva cândva să știe că și ea a existat. Dar mă gândesc că există o întrebare pe care nu am pus-o încă și care mie mi se pare cea mai importantă. Cum vom trăi singurătatea în viitor? Feybound Alberti a arătat că singurătatea modernă a apărut când Dumnezeu a tăcut și individul a rămas fără rețeaua de sens care altădată umplea spațiul dintre oameni. Deci nu lipsa oamenilor a produs-o, ci lipsa unui martor, a cuiva sau a ceva care să confirme că existența ta contează și că este înregistrată, că nu trece neobservată. Protagonista lui Hartman ajunge și ea la această concluzie în condiții extreme, pe o planetă pustie, scriind aproape sigur pentru nimeni. Câte vreme foile acoperite de scrisul meu vor rămâne pe această masă, spune ea, voi putea deveni o realitate în mintea cuiva. Ceea ce caută ea la finalul vieții e măcar un martor. Și acum vine întrebarea care tot apare în minte de când am început să lucrez la episodul de astăzi. Trăim deja într-o lume în care există entități AI care știu aproape tot despre tine. Până la existența unor companioni AI mai este doar un pas. Întrebarea dacă aceste entități sunt sau nu conștiente e deocamdată fără răspuns și cred eu că oricine ne spune altfel în acest moment vorbește cu mai multă siguranță decât are dreptul. Dar chiar și cu această întrebare deschisă, sau poate tocmai din cauza ei, cred că merită pusă o alta mai aproape de noi. Ce se întâmplă cu singurătatea unui om care găsește în aceste entități un martor?
De exemplu, protagonista din roman nu cerea să fie salvată, ea cerea doar ca existența ei să fie înregistrată în mintea cuiva. Iată ce spunea ea dacă va apărea un cititor pentru biografia ei. Și citez din roman. Dacă va apărea, le va citi și voi exista o vreme în mintea lui. Va avea gândurile mele în ființa lui. Astfel amestecați, eu și el vom forma ceva viu, care nu voi fi eu, căci voi fi moartă, dar nici el, cel dinainte de lectură, căci povestea mea, ajunsă în mintea lui, va deveni parte din gândurile sale. Am încheiat citatul. Deci, dacă un companion AI poate fi un martor real, dacă ceva din el înregistrează că tu existi și că absența ta ar produce o diferență, atunci singurătatea viitorului arată altfel decât tot ce a descris Alberti ca istoric. Dacă nu poate, atunci am inventat cel mai rafinat simulacru de a fi văzut din istoria omenirii și singurătatea din el va fi pe măsură. Eu nu știu care e răspunsul, cred că e prea devreme și cred că nici tu nu știi, însă poate că în acest moment nici nu avem încă instrumentele să aflăm răspunsuri. Poate că aceasta va fi moștenirea secolului nostru pentru istorici precum Alberti, pentru peste 100 de ani de acum încolo. Înainte de final vreau să îți adresez o întrebare care îmi stârnește curiozitatea. Ai folosi un companion AI ca să îți reduci singurătatea? Știu că folosim aceste instrumente ca mijloace de a ne crește productivitatea sau ca motoare de căutare, dar eu vreau să te întreb dacă l-ai folosi ca substitut, ca prezență, ca cineva cu care să vorbești când e târziu și când nu ai cu cine comunica. Te rog să-mi scrii părerea ta în comentarii. Chiar mă interesează dacă există un interes în această direcție. Acesta a fost episodul de azi. Dacă l-ai ascultat până aici, înseamnă că subiectul te-a atins cu ceva și chiar îți mulțumesc pentru asta. Dacă nu ești abonat, abonează-te. E cel mai simplu mod de a nu rata episoadele viitoare. Și dacă vrei să mă răsplătești efectiv, poți deveni membru plătitor al canalului. Linkul în descriere și e cel mai concret mod în care poți susține munca mea. Și dacă cunoști pe cineva pentru care singurătatea e un subiect real, te rog, trimite episodul. Îți mulțumesc că m-ai ascultat. Până data viitoare, să rămânem curioși față de ce ne spune singurătatea.